Bună seara, cinstiți gospodari! N-ați văzut vreun om sau domn să mă dea jos de pe tron? Anul vechi îmbătrânit și la față încărunțit, chiar acum mi s-a vestit că cinstitul anul nou vrea să stea în tronul tău. Tânăr, mândru, hoiducel, cât îți iau de moșnegel, nu mă dau pe cinci ca el. Bine, nu mă crezi, bătrâne, eu ascultat-o cu convineri că cinstitul anul nou vrea să stea în tronul tău. Sunt anul nou, sosit, care în lume am venit ca să bucur și să cânt. Bine ai venit, anul nou, ager, mândru, ca și un leu, ca să avem și noi plăcere de-al tău dar dumnezeiesc. În lume, când am venit, lumea toată am curățit de ciume și de holere și de chinuri foarte grele. Bună seara, veterane! Cine ești voi să spune? Care este al tău nume? Tu ești Ștefan sau Mihai Glorios trecând la rai? Spune, te poți și eu întreba cine ești, cum te numești, că pe loc te nimerezi. O, tu, rămurică rămureață ruptă dintre moșului mustață, și eu te pot întreba, dar cine sunt și cum mă cheamă? Imediat îți vei da seama, iar cu acest buzdugan îți bag capul la cazan. Acest an de veselie cu toți să-l cântăm, acest an de veselie cu toți să-l urăm, an de veselie și de bucurie, ție 2024, an de veselie și de bucurie, priviți ascultători. Iau scornul cum mai sună și armele cum răsună, în câmpie îndepărtare, n-o fi Jeanul oare? Poate chiar el o fi. Eu sunt voinicul Jean, al hoților capitan, eu aban de la Ciocoi, să-i împar și pe la voi, pe la copii orfani și la cei fără de bani. Haide, haide, capitani, hangare și pisoare, că de când ai părăsit toate pungile ni s-au golit. Mai flăcăi cu flinta lungă, ia vede să nu vă ajungă portera lui Cristador. Bună seara, feții mei haiduși, de când stați pe la potej, n-ați văzut un grec Ciocoi care a subsânge din voi? N-am văzut ba de jene, că dacă vedeam bucuroși, noi îl găseam. Descărcăm și noi aceste flinte ruginite între ale lor piepturi păgânite. Aha, aha, bine că te-am prins, tâlhare, să te bag la închisoare, că de când ai scăpat, toți băierii ai prădat. Vrei să afli cine sunt eu, mă? Eu sunt Iancul Jeanul, voinicul și năzdrăvanul, capitanul hoților, spama fanarioților. Aceștia sunt haiducii mei, care varsă în amarg lanțe în tine păgânde. Te mai dragă vânătoare, scoate lanțul din turbin, că să legăm acest Jean. Maică, maiculița mea, nu mai pot din piept ofta, află mamă că-s legat și la moarte condamnat. Măi, feții mei, haidu, stând aici sub paza acestui vânător, mi-a venit un gândișor să dorm armele noastre neînchintate și o pungă de pol să scăp de aceste strânse legători. Stăpâne, să dăm tot de la viața ta, numai să nu te vedem așa. A, capitan ca la catiș, capitan ca de holere, să ai ghindule și nu mă lăsa, că sunt bine încursător, rău m-au strâns în legători. Din cauza gheamului m-a vrăcordat, trebuie să dăm drumul Jeanului imediat. Hi-ha, tra-la-la, ca scăpa Jeanul, da, deocădeam grobelea, căpitan e vina ta. La anul și la mulți ani! Bravo, bravo! Intrați la un par de suc și o bombonică. Haideți, vă așteptăm în sala de ședințe. Intrați înăuntru în primărie.